erau 2 cazinouri. Amândouă 24 cu 24, erau non-stop. Acum, în acea zonă, s-au mai deschis 3 cazinouri. Sistemul ăsta fiind susținut de taxe din ce în ce mai mari și până la urmă taxe chiar totale peste un anumit punct de avere. Salutare, prieteni! Bine ați venit la un nou interviu Romstoria. De această dată am bucuria și plăcerea să-l am alături de mine pe colegul și prietenul Alex Tan. Salut, Alex! Salutări, domn profesor! Mulțumesc foarte mult că ai dat invitația mea. Mulțumesc foarte mult pentru invitație. De ce ne-am strâns noi astăzi aici? Pentru că suntem buni, cum ar zice domnul nostru coleg Zorilă, dar te-am invitat să discutăm despre experiența ta de student la una din primele 10 universități din lume. Era pe vremea când m-am dus eu, dar acum mi se pare că de la noul top care a ieșit acum 2 săptămâni e pe undeva pe 25. Topul Shanghai? Nu, QS. QS? Ok. Cum ai ajuns să studiezi în Australia? La nimereală. Nu, a fost un proces foarte jar, pentru că a fost destul de rapid, în sensul în care am aflat că o să merg în Australia cu 2 luni înainte care să plec. Practic am avut 4 săptămâni la dispoziție să mă pregătesc propriu zis pentru a pleca și după a fost pur și simplu procesul de a mă muta. Cum s-a întâmplat? Practic, Universitatea în sine a încheiat un acord, un parteneriat cu Roma Education Fund pentru o anumită bursă, Bursa Internațională de Echitate Sydney. E o tipologie de bursă specială de la Universitatea Sydney pe care nu poți să o accesezi tu simplu ca student, trebuie să fii recomandat pentru ea și trebuie să fii recomandat printr-un partener internațional al universității. Și Roma Education Fund a fost și este în continuare singurul partener european. Singurul partener european. Restul de parteneri sunt fie din Africa, mai exact din Kenya sau Nigeria, fie din India, în zona asiatică, mai sunt și, dacă nu mă înșel, Vietnam. Ok. Și prin partea de America de Sud mai avem și Brazilia. Dar în Europa avem doar Roma Education Fund în România și în zona asta a Balcanilor. Ok. Și practic Roma Education Fund, după ce a avut oportunitatea asta, m-a propus pe mine pentru bursa respectivă, dar nu a fost suficient, a trebuit să trec și prin exigențele de a intra la facultate, a trebuit să fie tot ok și cu mediile pe care le-am avut de-a lungul anilor, să am și activitatea necesară pentru a primi genul ăsta de bursă, practic m-au verificat și ei, a trebuit să dau un test de engleză, să ne asigurăm că am nivelul de engleză optim pentru a Ce nivel de engleză ar trebui să... Ei mi-au cerut la momentul ăla B2. Dar eu am reușit să iau C1. Deci era ok. Plus că cred că de atunci până acum engleza mea s-a mai îmbunătățit. Deci... Da, și cam asta a fost procesul. Deci a fost un proces destul de îndelungat sau greoi? A fost și greoi, pentru că pe lângă procesul de a intra la universitate mai e și procesul de viză, efectiv, pe care trebuie să ai pentru Australia. Ei sunt foarte stricți. Și chiar dacă ai fost acceptat de universitate, după mai ai hopul de viză pe care nu toată lumea o ia. Chiar dacă ai intrat la universitate, poți să pici foarte ușor la viză și să se ducă totul. A fost nevoie să fii înscris în sistemul educațional românesc ca să poți obține bursa aceea sau a fost suficient doar să ai licența ca să te înscrii la acel master? Nu, a trebuit să am licența. Era nevoie de o diplomă de licență, acum putea să fie de oriunde. Nu trebuia să fie sistemul românesc, nu trebuia să fie... Putea să fie oricum, numai să fie cu o medie mulțumitoare și activitatea de pe lângă să fie asemenea mulțumitoare pentru a primi bursa aceea. Care crezi tu că a fost activitatea care te-a recomandat pentru bursa asta? Nu cred că a fost una specifică, cred că a fost un cumul de mai multe, în ideea în care probabil și internship-urile pe care le-am făcut de-a lungul timpului au ajutat foarte mult. Internship-ul de la Ambasada Statelor Unite a ajutat extraordinar de mult, precum și activitatea mea din online a ajutat extraordinar de mult. Faptul că deja aveam un nume consacrat în mediul online și că se înțelegea că fac o activitate care aduce oarecum un beneficiu social. Acum că tot ai adus vorba de activitatea ta online, povestește-ne un pic despre cum te-ai apucat de TikTok și de Instagram și de a avea această activitate socială. Prima dată când m-am apucat de Facebook. Ok. Eram copil atipic și îmi plăcea să stau pe Facebook. Oricum, când m-am apucat, aveam în jur de 14-15 ani când am început să postez prima oară. Deci oricum Facebook-ul era la mod în România pe vremea aia. Da.
Și pur și simplu încep să comentez. Îmi plăcea să arunc cu păreri pe internet. Mhm. Chestia asta am văzut că prinde, lumea interacționează, mi-am făcut și Instagram de timp, numai că declicul ăla a fost când a apărut TikTok-ul în România. De când a apărut TikTok-ul, eram oarecum conștient că ar prinde ceva educațional pe partea de rom, numai că un an, doi, n-am vrut să postez, nu eram obișnuit cu conte de tip video, e oarecum stânjenitor să postez genul ăsta. Numai că la un moment dat a fost un tânăr, nu o să-i dau numele, dar făcea parte dintr-o organizație politică de tineret Ok. și a aruncat el cu niște păreri care, din punctul meu de vedere, au fost problematice. Punea problema mamelor minore și spunea că așa e la ei, la rom, că nu știu ce, nu știu cum. Și în momentul ăla n-am mai putut să rezist și a fost pentru prima oară când am postat un răspuns pentru el. A prins foarte bine, a fost primul meu videoclip pe TikTok și din prima a prins foarte bine. Și am zis, hei, e un loc unde pot să-mi exprim opiniile și nu e chiar atât de greu pe cât părea. Și am început să postez. Timp de o perioadă au fost vizualizări medii cât de cât ok, dar marea masa persoanelor care mă urmăresc au venit tocmai când postam din Australia și am postat despre neamurile de romi și atunci mi-au venit vreo 30.000 de urmăritori în plus față de ce aveam. Și că, ținând cont că pământul este rotund, are formă de geoid rotativ, la noi când e întuneric, la ei este zi, da? Pentru că, spre surprinderea mea, numărul celor care consideră că pământul e plat, că e o farfurie ca asta, cum e masa aceasta, crește din lună în lună. Știm că nu știm nimic. Știm că nu știm nimic, da, ai dreptate și că americanii n-au ajuns pe lună pentru că nu poți să treci de atmosferă și teoriile sunt incredibile. Cum făceai cum intrai cu fus oral? Uite că mă blocasem puțin. A fost, cred că, cea mai complicată parte din asta în Australia, în general, nu doar pentru postat, și pentru comunicat cu oamenii, pentru că, contentul nostru pe care îl facem e și puțin reactiv, se bazează pe niște chestii care se întâmplă în societatea românească. Și dacă nu te duci din prima și nu spui în minutul ăla, cam pierzi valul. Ok. Asta înseamnă că trebuie să mă culc mai târziu, să mă trezesc mai devreme. Pentru că eu făceam și foarte mult live streaming. Legat de asta, am elevi de la școală care te urmăreau și vedeau că la noi când era întuneric, la tine era zi și invers. Când la tine era întuneric, la noi era lumină și s-au convins și ei că pământul e rotund. Da, a fost foarte ciudat pentru că pe lângă faptul că e fusul orar care este total aiurea, mai sunt și momentele în care se dă ora. Ok. Care sunt 4 schimbări, odată când se dă ora în România, odată când se dă înainte și înapoi, și odată când se dă în Australia înainte și înapoi, care nu coincid în aceeași. Serios? Da, nu coincid. Ok, e o problemă. Sunt momente în care e diferență de 7 ore, diferență în care e de 9 ore. Și a trebuit întotdeauna să stau cu calculul. Și tot mai bine, mă trezeam pe la 6 dimineața și asta însemna că era seara în România. Și tocmai atunci începeam live streaming-ul eu la 6 dimineața cu cafeaua nebăută, mă puneam în curtea căminului în care stăteam, dădeam drumul la telefon și interacționam cu lumea care stătea la mine pe live stream noaptea. Norocul meu a fost faptul că nu mă vizionau numai oameni din România, mă urmăreau și români de peste granițe. Okay. Din Europa, unde practic pentru ei era puțin mai devreme și puteau să mă urmărească. Bun, hai să revenim totuși la experiența ta universitară. Spune-mi despre curicula pe care ai realizat-o, ai avut-o în Australia. Care a fost diferența de curiculă? Acum, schema este că și universitatea este foarte diversă. Fiind o universitate foarte mare, cu un număr extraordinar de studenți, un număr impresionant de studenți, un program nu seamănă cu altul. Ok. Și fiecare zi. Eu am făcut la Facultatea de Arte și Științe Sociale, am făcut specializarea de Justiție Socială și Drepturile Omului. Și am avut plăcuta surprinsă să fie un program foarte aplicat, cu curriculă foarte aplicată, cu idei foarte aplicate, cu foarte multă practică de specialitate, cu foarte multe lucruri pe care să le facem pe teren. Și asta e ceva ce mi-a lipsit oarecum în România, unde am făcut marketing, care este un domeniu care trebuie să fie super aplicat, care trebuie să înveți foarte multe pe teren. L-am făcut foarte mult teoretic în România. În schimb, când am făcut drepturile omului, am ajuns să fac niște chestii extraordinar de practice foarte aplicate, care mi-au plăcut extraordinar de mult. Spune-ne care au fost cursurile tale preferate, adică cum se predă, ai vorbit de drepturile omului, da? Cum se discută despre securitatea socială, cum se discută despre discriminare în Australia și cum se pune problema, vorbind de sistemul românesc, că aici ai studiat.
Există diferențe, sunt asemănări? Da, păi ca să le luăm pe materiile mele preferate, probabil au fost și cele care se duceau și în direcția de comunicare, pentru că era și domeniul meu și marketingul social mi-a plăcut foarte mult, unde am avut eu posibilitatea să fac campanii de la zero și să explic de ce mi se pare mie că ar fi mult mai bine aplicate în... Pentru cei care ne urmăresc, ce înseamnă marketing social? Iau așa cu începutul, da? Și spune-ne de ce îți place ție marketingul social. Păi marketing, o să plec la premisa că multă lume deja înțelege cum funcționează marketingul și comunicarea, care e o componentă de marketing. El se împarte în două. Okay. Marketingul comercial și marketingul social. Marketingul comercial este cel care este întotdeauna despre urmărirea profitului. Este cel care încearcă să vândă un produs sau un serviciu în schimbul banilor sau în schimbul alte chestii care se reflectă în sistemul ăsta monetar. În schimb, marketingul social diferă prin ceea ce îți vinde, pentru că nu îți vinde un produs sau un serviciu, ci îți vinde o idee. Un comportament pe care tu să-l aplici, dacă vrei, în societate, pe care tu să-l adopți. Tocmai de asta sunt și diferite, pentru că și ele fiind diferite, având un obiect diferit, și strategiile merg foarte diferit. Și tocmai de-aia am făcut și un curs de marketing social, care mie mi-a plăcut foarte mult. A fost puțin complicat, dar am reușit să fac niște designuri de campanii foarte interesante și să explic niște campanii care deja existau și să le înțelegem și noi mult mai bine. Poți să ne dezvolți ce campanie ai explicat în timpul cursului? Campanii existente pe care eu încercam să le disec oarecum, să înțeleg cum funcționează mai bine, se referă la discriminare. Ok. N-am vrut să merg pe partea de discriminare de rom, pentru că știam că acolo avem nevoie de mai mult studiu și nu o să am destul de multe cercetări pe care să le citesc efectiv să pot să înțeleg fenomenul. De-aia m-am dus în zona de afroamericani și am încercat să înțeleg campaniile care au funcționat în Statele Unite și care au mers foarte bine și am găsit câteva campanii legate de brutalitatea poliției atunci când persoanele afroamericane sunt oprite în trafic pentru a li se verifica actele la mașină, permisul și așa mai departe. Am găsit niște campanii foarte interesate. Se numește una dintre ele Driving While Black. Mi-a plăcut foarte mult, a fost și foarte premiată campania, interactivă și așa mai departe. Și am încercat oarecum să iau ce am învățat de acolo și să aplic cel puțin la rom pentru a afla care sunt problemele campaniilor noastre, pentru că vedem că nu sunt neapărat cele mai efective. Puține sunt campaniile de promovare a drepturilor romilor care au fost efectiv bune și folositoare pentru societate. Și clar este o problemă. De asta trebuie să înțeleg care sunt problemele reale. Am înțeles. Și legat de drepturile omului, care sunt cursurile tale preferate pe care le-ai făcut? Și explică-ne cum puneau problema profesorii din Australia, de la Sydney. Legat de drepturile omului, unul dintre cursurile preferate au fost drepturile popoarelor indigene. Okay. Unde a fost și foarte aplicat pentru mine și mi-a plăcut foarte mult, pentru că am avut profesori indigeni care au venit și ne-au explicat lucrurile. L-am cunoscut pe nu era un profesor, dar a fost un invitat la clasă, Uncle Jimmy. Uncle Jimmy care a venit, era un înțelept indigen bătrân, care a venit, ne-a luat din clasă și ne-a plimbat prin toate locurile indigene din Universitatea din Sydney și ne-a explicat exact cum colonialismul a afectat procesul de învățare pentru poporul indigen din Sydney și ne-a arătat exact ce și cum. A fost foarte interesant și am înțeles că există foarte multe probleme pe care și popoarele indigene le au în comun cu poporul rom, chiar dacă oarecum originea este, dacă e fix opusă față de un popor care este strict legat de pământ, versus un popor care tocmai pământul nu a fost cel care l-a legat. Una dintre ele mi-a plăcut foarte mult și materia efectivă de drepturile omului din punct de vedere juridic, unde am înțeles mult mai bine sistemele și tratatele internaționale care guvernează drepturile omului, pentru că avem oarecum reflexul ăsta să vorbim de drepturile omului așa foarte la modul general, când de fapt este un lucru foarte strict și e foarte printr-un proces legislativ bine pus la punct, care este interesant și este oarecum foarte mult de dezbătut acolo. Și o altă materie care mi-a plăcut foarte mult și unde cred că mi-am pus cel mai mult sufletul este regândirea conceptului de sărăcie, unde a trebuit să vorbim de sistemele economice, modurile în care sărăcia se formează, cum pot oamenii să iasă din sărăcie și așa mai departe, care tot așa a fost aplicat. Hai să discutăm despre sărăcie, că chiar aici voiam să ajung și eu. Cum se creează sărăcia? Dar am avea o explicație așa pusă în ramă, ce bine ar fi că am știa exact unde să... Dacă nu avem o experiență clară și nu avem o definiție clară a cum se formează sărăcia, în schimb putem să înțelegem foarte multe concepte care au dus în starea de sărăcie.
Din punctul meu de vedere, acum poate și gândirea mea politică undeva la mijloc este sistemul capitalist și neoliberal așa cum este el, a adus foarte mult în partea asta de sărăcie și a uitat foarte multe comunități. Când foarte multă avere se acumulează în vârful piramidei, automat resursele fiind limitate rămân mai puține la baza piramidei. Adică Adam Smith a greșit când a spus că din buzunarele celor bogați, din vârful piramidei o să cadă către baza. Da, era analogia aia cu piramida de pahare, care dacă pui în vârful piramidei, începi să torni din vârful piramidei, o să cadă la un moment dat din lichid și în paharele de bază. Dar ce ne face când paharul de la începutul piramidei este infinit? În care nu avem un cap în care lumea spune, da, atâta avere poți să acumulezi și după care curge. Atâta timp că paharul e infinit, nu o să mai aibă ce să curgă mai jos. E foarte bună comparația asta pe care ai făcut-o. Discutam înainte să intrăm în emisie despre o carte pe care o ascult, de ce eșuează națiunile, de Acemoglu și Robinson, și până în momentul în care am ascultat eu, era vorba de două lucruri care duc la eșuarea națiunilor sau duc la succesul națiunilor, da? De aceste instituții care sunt extractive, care extrag din bogăția societății, maselor și o acumulează în mâna unor privilegiați, da? Și am văzut asta că s-a întâmplat și în România în perioada comunistă, că a existat acea nomenclatură care au extract marea bogăție din masă, și instituții care oferă încredere societății și care distribuie acumularea de bogăție, distribuie bogăția, da? Prin taxe, prin programe sociale foarte bine puse la punct. Oamenii au încredere în instituții. Este foarte interesant pentru că cei doi dau exemplu în America de un oraș care a fost împărțit în 1860 între Mexic și Statele Unite. Și oamenii vorbesc aceeași limbă, nu există diferențe de geografie, diferențe mari ale geografiei, au aceeași geografie, au aceeași climă, pentru că există și teoria care spune că diferențele sociale dintre oameni sunt date și de geografie. Și cei doi, Acemoglu și Robinson, afirmă, da, și explică că nu are legătură neapărat cu geografia, pentru că există un oraș în care cei din partea de sud sunt bogați, cei din partea de nord care aparțin Mexicului sunt săraci. Și sunt aceeași populație, da? Aceeași, vorbesc aceeași limbă, sunt persoane care, vorba aceea, sunt vecini și totuși au un nivel de bogăție total diferită. Și ei explică că diferența o face încrederea în instituții. Pe când în partea americană este foarte ușor să-ți faci o afacere pentru că statul le susține, în partea mexicană este foarte greu să începi o afacere pentru că există foarte mare corupție și șpaga pe care trebuie să o dai este mult prea mare în comparație cu beneficiile pe care poți să le obții, și mai mult de atât, nu-ți garantează nimeni că dacă creezi o afacere bună aducătoare de profit, nu va veni cineva și îți va lua afacerea. Și ei fac o grămadă de lucruri din astea de comparații încă de la colonizarea Americii de nord și de sud, da, cu conquistadorii, până ajung în secolul 20 de aduc în discuție URSS-ul, da, și politicile pe care le-a adus Stalin, da, a fost o lege în anii 30, legea muncii. Dacă întârziai 20 de minute la muncă sau dacă tăteai degeaba 20 de minute programul de muncă, puteai să faci pușcărie. 15 milioane de oameni au făcut pușcărie timp de 6 luni de zile, unii dintre ei fiind chiar trimiși în Siberia pentru că au întârziat 20 de minute la muncă. E o chestie pe care eu nu știam și am aflat-o din carte. În fine, care sunt soluțiile pentru a eradica sărăcia? Păi pe aceeași idee pe care mergeai și tu mai devreme cu argumentele din carte pe care ai prezentat-o, redistribuirea resurselor economice în societate, pentru că, din punctul meu de vedere, asta e cea mai mare problemă pe care o avem în momentul de față. Și sunt mai multe cărți care susțin asta. Una din cărțile mele de căpătâie, Give a Man a Fish, de la James Ferguson, care vorbește despre cum se acumulează din ce în ce mai multă bogăție către vârful piramidei și nu cade mai departe și are nevoie de sisteme mult mai bune pentru redistribuirea resurselor economice. Și acum, dacă vrei exemple foarte concrete, este acest sistem de venit unic garantat, Basic Universal Income, în care fiecare persoană primește o anumită sumă de bani de la stat în fiecare lună. Sistemul ăsta fiind susținut de taxe din ce în ce mai mari și până la urmă taxe chiar totale peste un anumit punct de avere.
este o soluție. Acum nu sunt eu aici să fiu avocat și să spun că este soluția ideală, dar clar este că avem nevoie de mult mai multe soluții la nivel de societate. De exemplu, noi în România putem să începem mai ușor prin taxarea progresivă, pe care încă nu avem. Rămânem printre ultimele state din Uniunea Europeană care nu. Noi și bulgarii, cred, care nu avem sau... Dar nu mai știu exact. Suntem printre ultimele state indiferent de situație. Adică toți, într-o formă sau alta, mai mult sau mai puțin, au un sistem de taxare de impozit progresiv. La noi nu există așa ceva și asta este un pas. Nu trebuie să începem direct cu venit universal garantat. Da? Dar totuși noi aveam un impozit progresiv pentru că aveam impozitul care era 16%, vorbesc până la mărire, IT-știi erau scutiți de impozit. Tot era un clivaj între anumite categorii de muncă. Cei care lucrau în agricultură erau scutiți de impozit sau plăteau un impozit mai mic. Cei din construcții plăteau un impozit. Deci noi aveam o diferențiere a impozitului. Nu înțeleg de ce nu s-a aplicat o diferențiere a impozitului pe venit. Adică să ai de la 1.000 la 5.000 de lei să ai un anumit impozit. Da? Nu cred în impozit zero. Adică nu cred că trebuie să existe un impozit. Dar un 10% zic acum ideal. De la 1.000 până la 5.000 de lei. Da? Impozitezi, scazi, și am înțeles și eu greșit. Eu credeam că ai, un venit de 10.000 de lei, impozitezi toți venitul cu 16%. Nu. Impozit progresiv înseamnă că ai de la 1.000 de lei la 5.000 de lei impozitezi cu 10%, da? După ce scazi CASS-ul și așa mai departe, suma care rămâne, de la 5.000 de lei la 10.000 de lei impozitezi cu 16%. Nu toată suma. Sunt ceea ce se numesc brackets. În general este un mod foarte greșit de a înțelege, că lumea se gândește, dacă am 5.000 de lei, plătesc 10% taxe. Dacă am 5.001 lei, atunci plătesc 47% taxe. Ceea ce nu e adevărat. Tu plătești în continuare acei 10% pe cei 5.000 de lei și pe leul ăla pe care l-ai făcut în plus plătești taxa suplimentară. Și nu din tot leul. De la diferența de la 5.000 la 10.000 se scad CASS-ul și alte taxe pe care le plătește de stat și din baza care rămâne se impozitează cu 16%. Deci am văzut pe cineva că a făcut un calcul la un venit net de 15.000 de lei, la o taxare progresivă, ai plăti în plus vreo 4 sau 500 de lei. Dacă tu câștigi 15.000 de lei net și consider că e o problemă că plătești în plus 400 de lei, înseamnă că faci ceva foarte greșit, dar ești de acord ca pensiile care au peste 3.000 de lei să fie impozitate cu 10%. Bine, noi suntem și din tagma asta de centru-stânga, suntem socialiști. Da, există și bine, acum dacă vrei în tagma de centru-dreapta, există și argumente împotrivă cum că într-un stat corupt ca România, un astfel de sistem ar lovi mai degrabă în clasa medie decât în clasa de sus. Pentru că s-ar restrânge foarte tare în clasa medie, având în vedere că noi nu definim foarte bine ce înseamnă clasă medie și am pune niște brackets atât de jos încât ar lovi mai tare în ei. Da, clasa medie, din ce observăm din toată Europa, începe să fie o problemă, pentru că nivelul de trai a crescut atât de mult, încât ce însemna clasă medie în anii 90, acum nu mai există, pentru că citeam o carte și cineva povestea în cartea aceea că tatăl lui a fost poștaș. Dintr-un salariu de poștaș, da, și-a permis să întrețină o familie de 4 persoane, adică 2 copii și 2 adulți și făceau 2 concedii pe an, da, susținuți copiii la școală, în America era chestia asta. Acum, un poștaș nu își mai permite să întrețină o familie de 4 persoane și să aibă 2 concedii pe an și așa mai departe. Deci, ceea ce însemna atunci clasă medie, în anii 80-90, astăzi nu mai înseamnă. Și mi se pare că există, când afirm că România este un stat corupt și nu își permite să impună acest impozit progresiv, înseamnă că statul român a ieșuat total. Și cei care fac parte din guvern sau care sunt în Parlament de atâția ani, da, s-au opus, a zis că asta e linia roșie. Păi sunteți parte din Parlament de peste 10 ani. Și n-ați mai făcut nimic împotriva corupției, dacă asta a fost o problemă. Adică, cum poți să spui că, în fine... Sunt argumente multe pe direcția asta și poate vin și undeva în direcția asta care nu înțelegem cât de mare a ajuns să fie clivajul între clasa de sus și clasa medie, care până la urmă, la finalul zilei, dacă ne uităm pe indicatori de salariu median, de exemplu, și nu pe salariu mediu, înțelegem că, de fapt, și clasa medie este tot o clasă de jos la finalul zilei. Pentru că dacă ne uităm la ce înseamnă coș de cumpărături, ca să-ți asigure un trai decent, 4 persoane, 2 copii cu 2 adulți, venitul ar trebui să fie de 13.000 de lei. Și noi avem în România peste 1,5 milion de muncitori care sunt la nivelul
de subzistență, adică sunt la pragul de sărăcie, 1,5 milion de oameni care lucrează minim 8 ore pe zi, dar câștigă atât de puțin bani încât ei sunt considerați săraci sau foarte săraci. Asta se întâmplă când companiile mari în România plătesc taxe aproape zero sau dimpotrivă, cum a fost un exemplu acum câțiva ani, care privesc ajutoare de stat, tocmai pentru că e un exemplu când s-a ridicat acciza la zahăr și s-a primit, o companie mare a primit ajutor de stat, Da. multinațională. Și a făcut acel deal agreement între două, da, ca să redistribuie taxele către investiții către compania aceea de suc acidulat, adică că nu cred că e o problemă. Încerc să înțeleg generația ta și generația celor ca generația Andrei, care este și mai mică ca tine și care ne urmărește din spatele camerei. Și bineînțeles că predau un sistem preuniversitar la gimnaziu mare parte și încerc să înțeleg generațiile mai tinere și citesc cât pot de mult eu și obezitatea și mâncarea ultraprocesată a început să devină o problemă foarte mare. În ultimii 20 de ani sunt mai multe cazuri de deces din cauza obezității decât din cauza foametei și e o problemă foarte mare. Și vorbesc cu copiii deschis despre dorințe, despre cum ne satisfacem poftele și așa mai departe. Și ei nu înțeleg cum funcționează o manipulare și le explic de multe ori că dacă te trezești dimineața și dai drumul noi când eram de vârsta voastră, dai drumul la televizor. Voi deschideți telefoanele sau... Da, deschizi telefonul, intri pe Insta sau pe Facebook sau pe o altă platformă și tu vezi 5 reclame cu Coca-Cola, automat că îți va veni poftă de Coca-Cola, da? Că așa funcționează sistemul ăsta de dorință și creierul tău elimină o anumită doză de dopamină. Și acum încerc să mă pun la curent cu cum funcționează creierul în jocurile de noroc, pentru că și asta e o problemă foarte mare și la fel creierul elimină această dopamină în momentul în care așteaptă o recompensă și sunt studii foarte interesante pe partea asta. Și voiam să te întreb, se discută chestiile astea de dependență și în Australia? Că la noi în România cel puțin se discută foarte puțin. Da, se discută. Chiar se discută pentru că, eu aș spune că este un stat, este o țară care și merge mai cum într-o direcție mai de centru-stânga. Labour este partidul care este acum la putere. Se discută mult pe partea asta de social. Da, și sunt probleme foarte mari și problemele astea vin foarte mult din marketing, că vorbeam și mai devreme de chestia asta, pentru că suntem într-un punct în care marketingul a ajuns la o dezvoltare atât de mare încât încearcă să acționeze cât de mult se poate la nivel psihic, eliberarea dopaminii și așa mai departe. Și oarecum suntem un pic de sistemul în care trăim, care generează mai mult profit din dependențe. Trăim într-un sistem care generează profit enorm din dependențe. Vorbeam cu niște prieteni, că vorbeam acum de jocurile de noroc, de celebrele păcănele. Sistemele din spatele păcănelelor au ajuns atât de dezvoltate încât generează o dependență mai mare decât cele de droguri. Spun unii specialiști acum, dacă îi credem, e problema noastră. Chiar așa de droguri, că cocaina creează o dependență uriașă, adică... Da, adică... Amfetamina, adică, da. Acum se pune și discuția poate față de unele droguri. Așa, e altfel față de unele droguri și eu cred la fel că dependența de jocuri de noroc este nimicitoare și mai este și întreținută de stat. Este întreținută de stat pentru că eu locuiesc în Târgoviște și s-a nimerit să stau chiar prin centru Târgoviște. Când m-am mutat, erau 2 cazinouri. Ne-am mutat aici în zona asta în 2019 și am stat în chirie prima oară, în 2018, pardon. Și ne-am cumpărat apartament în 2021, tot prin zonă, că ne-a plăcut foarte mult zona, că e liniștită. Erau 2 cazinouri. Amândouă 24 cu 24, erau non-stop. Acum, în acea zonă, s-au mai deschis 3 cazinouri. Tot non-stop. Deci mie mi se pare că e o problemă foarte gravă. Fiind o zonă centrală, e stația de autobuz care duce către satele din periferia orașului, adică sunt zone tranzitate de elevi, pentru că lângă ai universitate, da, tineri de la 18 la 30-40 de ani, pentru că sunt și adulți care se duc, tot adulți, sunt și oameni mai în vârstă care fac facultate, dar să luăm tinerii de la 18 la 26 de ani care sunt ok, liceu, deci zonele astea sunt tranzitate de elevi și de studenți. Și automat că este o problemă că Consiliul Local a permis asta, să faci atâtea cazinouri într-o zonă în care ai școli generale și licee. Suntem atât de departe măcar de ideea asta să fie cea mai mare problemă, pentru că suntem în ipostaza în care există companii de jocuri de noroc care
mă rog, allegedly, ar avea marketing dedicat pentru zone de copii, adică care au inițiative de marketing, de exemplu, nu știu, a spune cele care vin în minte și care e doar părerea mea, faptul că ar fi cu marketing direct targetat către copii, cele care au personaje ca desene animate, ca mascote și așa mai departe. Se duc într-o direcție foarte de copii și în care să facă cât mai prietenos, cât mai jucăuș, cât mai appealing din punct de vedere al copiilor. Și eu cred asta pentru că aceste companii de jocuri de noroc au creat aplicații, joculețe pe credite, da? Intri pe zi și primești un anumit număr de puncte și poți să joci. Dependența se creează jucând jocuri, după care se transferă și în zona reală. Mai ales acum că poți să-ți faci cont online. Da, nu știu care, dacă îți cere buletinul la aceste, doar ca să extragi bani, știu că ai nevoie de buletin. Dar ca să-ți faci cont să joci și să bagi, poți să împrumuți un card de la cineva să-ți faci cont să joci. Deci dependența este mult mai mare astăzi față de acum 20 de ani, când nu existau aceste aplicații în care puteai să joci, da? Mai existau controale, vedeam copii, da? Că eu am fost, cred că, de 3 ori în viața mea, sau de 4 ori la casinouri. Și de fiecare dată când mergeam cu niște prieteni după ce consumam un par de vin, hai să băgăm câte 50 de lei. Da, ok. N-am mai fost de foarte mulți ani, că am văzut de dependență. Am înțeles ce înseamnă dependența. Dependență mare. Și vedeam mereu copii. Adică copii de 16-17 ani erau. Exact. Și în zone de astea urbane, precum București, Cluj, poți să mai controlezi. Hai să ieși că mai poți să faci control. Dar ce faci în zonele rurale? Unde controlul e aproape zero. Da, așa e. Să știi că așa e, pentru că și la mine la țară, la Mărcineni, s-a deschis sală din asta de jocuri. Și când s-a deschis prima sală de jocuri, cred că aveam vreo 18 ani, eram fascinat de căței și că băgam și noi cu toții, dar era coadă, adică să pui la căței. La căței. La curse de câini. La cursele de câini, uiteam la căței. Okay. Da, uite că vezi că am rămas la cursele de câini. Da, era coadă să pui, până m-au apăruse acele loto și dacă câștigi de 2 ori, gata, creierul tău zice că te îmbogățești, da? Înțelegem, dar sunt sisteme oarecum făcute și mai friendly, legale pentru copii în jocurile video. Se joacă, FIFA. Acolo ai sistemul ăsta de pack opening, unde îți pică, îți cumperi pliculețe și îți pică fotbaliști. Există o chestie în care am picat și eu cu cărțile cu Pokémon, în viața reală. Cumperi cărți cu Pokémon și poți să-ți pici o carte foarte scumpă. Există chestii pe care eu le-am numit păcănele de tocilari, păcănele de corporatiști, că sunt diferite tipuri de păcănele, canal. Cripto mi se pare că este o păcănea de corporatiști. Cripto, da, și eu cred. Eu am crezut în cripto, am investit și eu câteva sute de euro în cripto și m-am oprit la timp, că am crezut eu că bubuie piața și că și așa mai departe. E tot un gambling la finalul zilei. Numai că tu ca corporatist nu se cuvine să te duci tu să dai roșie neagră, așa că trebuie să iei un fel de păcănea, că piața nu poate să te rateze. Au pe telefon corporatiști, cred. Sau așa. Acum de când e mult mai mobil totul, e mai ok. Dar și stima asta să te gândești tu despre tine că bagi la roșie neagră nu îți merge ca corporatist, dar ai sistemul ăsta de cripto care e tot un gambling. Ok, nu m-am gândit la asta că cripto poate să fie tocmai de a scoate din mintea ta că nu decazi atât de mult încât să dai pe roșie neagră, totuși tranzacționezi bani, ești un fel de broker. Da. Ok. Bun. Vorbește-ne de marketingul ăsta de gen. Noi discutam mai devreme că marketingul totuși... Da, marketingul mi se pare, în calitate de student de marketing, om care îmi place marketing foarte mult, marketingul e una dintre cele mai mari boli pe care le avem ca societate la momentul actual. Pentru că marketingul de asta e făcut, să te convingă de ceva pe care nu-l vrei la finalul zilei. Și avem o problemă, pentru că ajungem într-un punct în care marketingul e făcut să scoată cât mai mulți bani în buzunar. Și vorbeam de chestia asta, de marketingul de gen. Ok. Pentru că am adus aceste constructe de gen și le-am făcut, hei, fetele trebuie să facă așa, băieții trebuie să facă așa, și am făcut marketing pe ele. Parfumul, vedeam că e cel mai bun exemplu. Da, pe asta voiam să ajung. În natură, în mod natural, nu există mirosuri de băieți și mirosuri de fete. Nu există. Doar marketingul le face să fie așa și să fie produse marketate specific și să fie și mai scumpe. E exemplu care mi l-ai dat tu și cu lamele de ras. Lama de ras e aceeași, dar numai că una e albastră și că e una roz, dar aia roz e mai scumpă, că e de fete. E de 3 ori, 4 ori mai scumpă cea roz, da. Da. Cremele de față și produsele de îngrijire. Pentru că sunt gândite ca și o construct pentru femei, au început să se facă și există și de-astea strong de bărbați. Plătiți puțin mai mult pe ele, dar există și de-astea strong de bărbați. Da, există
cremă de față for men's. Și e mai scumpă ca cea pentru fete? Depinde, în funcție de strategia de marketing care este aplicată. Poate să fie mai ieftină, poate să fie și mai scumpă, dar numai că au adus marketing mai aproape de grupul ținte care nu-l foloseau. Există un documentar făcut de francezi pe cremele L'Oréal și arată foarte clar că o cremă care costă $75, ingredientele ei costă $1 sau sub $1 și că prețul este dat foarte mult de campanie de marketing, se plătesc zeci de milioane de dolari sau de euro către influencer, către vedete ca să promoveze acea cremă, dar ingredientele din care este făcută crema aia costă sub $1. Mi s-a părut Automat, dar și aceeași discuție și la parfumul, pentru că de obicei la parfumul, sticla parfumului e mai scumpă decât parfumul din interior. Adică. serios? Da, pentru că costul de producție al parfumului nu este atât de mare, în vedere că se produce în masă și se face foarte mult din. Dar sticla e de obicei mai scumpă decât parfum. Uite că asta nu știam, că sticla dă prețul parfumului. Nu prețul, dar dacă ei să o iei pe costurile de producție efective, mai mulți bani dai să faci sticlă decât să faci parfumul tu ca producător. Și acum că mai adaugi la prețul parfumului și bugetul de marketing, care de obicei este enorm dacă îți iei și un influencer sau o mega vedetă care să-ți facă reclamă. Na. Deci dacă vreți să facem contracte de colaborare, domnilor, cu parfumuri, veniți la €1.000.000 și nu e problemă. Am avut propunere de. Ai avut? Da? Și de ce ne-ai acceptat? Acum poate sunt și convingerile mele politice în care sunt așa în părerea asta că nu există consumerism etic și în care eu personal am interesul ca individ, ca produsele din societatea noastră să coste mai puțin pentru oameni ca să și le permită. Ori eu, făcând o reclamă la un anumit produs, adaug prin faptul că sunt plătit cost la acel produs. Ori nu mi se pare mie. Adică cât timp din munca mea care nu este prin reclame, pot să-mi câștig un trai cât să fie Decent. ok, decent. Nu am un motiv să fac o chestie care, din punctul meu de vedere, este dăunătoare din punct de vedere social. Eu am început rămătoria cu gândul ăsta și cu colegii de la departamentul, Claudia și cu Zorilă și cu cine mai eram acolo. Îl facem, bubuie pe YouTube și îl cumpără Netflix pentru €1.000.000 și ne retragem. Acum că mi-ai zis din punct de vedere etic, nu mai acceptăm oferta Netflix-ului și îl lăsăm la liber pe YouTube. Spune-mi cu ce ai rămas din Australia. Am rămas cu o neadaptare a fusului orar. Ok. Asta prima e, că încă mă mai ia somnul când ar trebui să mă trezesc. Dar am rămas cu o etică a studiului mult mai bună. Pentru că având și acces la mai multe resurse, pentru că e o universitate care are un acces la resurse incredibil, fiind o universitate de top mondial, fiind ea și 25, acum 25 din mii și mii care există, tot este extraordinar de bine. Zicea cineva că de la 50 în sus oricum e subiectiv. Dar am rămas cu o etică mult mai bună, investindu-ne foarte mult în mine și înțelegând mult mai bine cum pot să studiez mai eficient. Am luat modul ăla de studiu mai eficient, care nu ar fi fost posibil în alt context față de cel din Australia, să-l aplic și aici. Am luat cunoștințele pe care le-am dobândit acolo, referindu-mă la persoane, oameni pe care am cunoscut, profesori pe care am cunoscut, prieteni pe care am cunoscut. Având în vedere că universitatea este extraordinar de diversă, am avut prieteni din toată lumea. Puțini erau colegii care erau australieni jet pe jet. Știu că ai fost și în Africa la o nuntă. Poți să ne zici câteva cuvinte? Am avut un prieten pe care l-am făcut coleg de program de burse. A fost pe aceeași bursă, e venit din Kenya el. El a locuit în cel mai mare ghetou din lume. E o dezbatere dacă e ori în Kenya, ori în India. Mulți spun că e în Kenya, în Nairobi. Okay. Și el era din cel mai mare ghetou din lume. Și am fost prieteni foarte buni, am vorbit foarte multe lucruri și am rămas atât de buni prieteni încât m-a chemat la nunta lui. Și acum o lună, două, cred că am fost la nunta lui. Am luat avion din România și am ajuns în... Te-ai vaccinat sau a fost nevoie să te vaccinezi? N-a fost nevoie de niciun vaccin, au fost doar recomandate, n-a fost... Aș fi făcut, dacă ar fi fost obligatoriu, n-aș fi avut o problemă să le fac, dar nu a fost nevoie. Cum s-a desfășurat o nuntă în Kenya? Ce e diferit față de nunțile tradiționale la noi în România? Clar, unde vorbim de o țară care este mult mai puțin dezvoltată din punct de vedere economic și resursele sunt mai puține. Până la urmă și România se bucură de acest statut privilegiat al unei țări europene. Nu suntem în iposaj, cel puțin în zonele urbane, în capitală, să murim de foame sau așa mai departe. În schimb, în zonele astea, pe sistemul Kenya, mai avem problema asta, chiar și în capitală, în Nairobi. Clar, nunta a fost făcută cu mult mai puține resurse, nu a fost atât de mare, atât de extravagantă, în schimb, distracția a fost cel puțin la același nivel. Adică oamenii dansau, se bucurau.
Cu căldura cum te-ai descurcat? Cu căldura Din Kenya. nu era atât de cald când am ajuns. Din potriva, am prins o zi puțin ploioasă. Ok. Așa că n-am avut o problemă, dar am locuit în Australia pentru 2 ani de zile. Și cu căldura în Australia cum te-ai descurcat? Doamne ferește! Am prins temperaturi extraordinar de mari în zona de 45-50, e incredibil și soarele este foarte puternic. Acolo trebuie să trăiești cu șapca pe cap, cu SPF-ul pus pe față. Serios? Da, și se fac foarte multe programe ale statului ca să informeze populația referitoare la pericolele care vin odată cu căldura extremă. Acum că suntem pe sfârșit, spune-ne despre carnea de cangur. Ai mâncat-o? Am mâncat carne de cangur, am mâncat și gătită de mine și făcută la restaurant. Gătită de mine am zis că nu mai mănânc niciodată în viața mea. Okay. E foarte greu de gătit. Dar restaurant este foarte bună, este undeva între vită și vânat așa ca gust. Foarte bun, am zis că fac o shawarma din carnea aia la un moment dat. Faci o shawarmerie cu carne de cangur, dacă tot ai... Nu furați ideea de business. Nu furați ideea de business. Nu dăm, o brevetăm prima oară și pe urmă... S-a auzit să se pună pe internet. Da. Alex, mersi tare mult pentru că ai acceptat invitația mea. Și eu. Dragilor, dacă ați fost alături de noi până acum, nu uitați să vă abonați la canalul nostru de YouTube, să dați un like și să distribuiți cu prietenii voștri acest material. Până data viitoare, rămâneți sănătoși!